Bună ziua, dragi prieteni! Bine v-am regăsit la Livada Vâlcea. Astăzi vreau să vă arăt ce am găsit într-o livadă. Da? Un păr. El a fost julit de jur împrejur. Da? Și uitați-vă cum a reușit el să caluseze. Da? Cu toate că aici lemnul deja e spart. I s-a pus tutore. Da? E foarte spart. Avem masticul la îndemână. O să-l curățim aici cu peria de sârmă, de jur împrejur, toată coaja asta moartă. Să vedem dacă reușește să îmbrace tot lemnul. Fisura e foarte mare în ea. Și știm că lemnul susține. E foarte groasă fisura. Ia uitați. Rodul extraordinar. La capete deja a generat burse de rod. La toate capetele. Uitați. Deci la toate capetele are burse. Uite. Alt. Da? Ia uitați. Să vedem cum reușim să îl ținem în viață. Cam atât pentru astăzi.